nedreptate. În același timp, nu merit să fiu iubit, nu merit să mi se acorde atenție, nu sunt suficient de bun, nu am făcut destul. Aici este clinciul și aici este punctul vulnerabil pe care narcisicul îl speculează maxim și spune: dacă erai un pic mai atent sau mai atentă, știai ce am nevoie. Dacă făceai mai mult, puteai să mă ții. Dacă rezistai mai mult, stăteam cu tine. Dacă luptai mai mult, mai fi câștigat. Dacă acceptai mai mult, ai fi fost partenera sau partenerul perfect. Tot timpul narcisicul face asta, pentru că narcisicul nu simte și atunci cere mai mult, mai mult, mai mult. Cu cât cere mai mult, este foarte conștient de ceea ce cere, este foarte conștient de faptul că atât timp cât îți bați capul să fii acolo, înseamnă că te poate controla. Nu numai narcisicul face asta, toate tipurile de patologii fac asta. Și o fac pentru că ele nu simt. Patologia nu simte. Și atunci, la nivel mental, se gândește că dacă nu simte, înseamnă că nu e ce trebuie. Dacă nu simte, înseamnă că nu i-ai dat destul. Și atunci te obligă să-i dai mai mult ca să ajungă el să simtă. Este fals. Dar este mecanismul pe care îl aplică și prin care funcționează și de aceea se numește abuz. Pentru că nu are nicio legătură cu victima, ci are legătură doar cu faptul că ei nu simt. Sunt incapabili să se simtă în siguranță. Sunt incapabili să primească iubire, să ofere iubire, să-și traducă corect toate comportamentele partenerului sau a partenerei. Pentru că nimeni pe lumea asta nu poate oferi totul, dar patologia întotdeauna o cere. Patologia întotdeauna spune că tu nu ești bun, că tu nu ești suficient, că tu n-ai oferit destul, că ceva din ce faci tu îi ridică semne de întrebare, că nu se potrivește cu nu știu ce, sau ceea ce faci tu nu-l face să simtă și dacă nu-l face să simtă, înseamnă că e ceva în neregulă cu tine. Fals. Este în neregulă faptul că nu poate să primească, nu poate să simte, pentru că frica de intimitate, de emoționalitate e prea mare. Pentru că la ei acolo nu se lipește ideea de iubire cu un comportament decât dacă victima se donează 100%. Ceea ce creează un paradox, pentru că în momentul în care victima se donează 100%, nu mai e bună. E prea slabă, îi cere prea multe, îi oferă prea multe și asta nu poate să facă decât un om slab. Trebuie să te ții pe tine, dar în același timp să-mi oferi mie totul. Narcisicul este mulțumit, să zicem, validat, este măgulit, cel mai corect spus, de donarea victimei, în momentul în care victima se donează. Pe de altă parte, dacă se donează, nu mai validează, nu-i mai place, pentru că asta înseamnă că poate să o facă cu oricine. Știe că o face numai cu el. Știe că o face din cauza capriciozității sale. Și tocmai de aceea este din ce în ce mai capricios. În toată această dinamică în care orice ai face nu e bine, oricât ai da nu este suficient de mult, oricât ai încerca să te schimbi, nu-i ajunge. Tu trăiești realitatea. Realitatea este că nu primești. Realitatea este că te-ai pierdut undeva în acest vis, în această nostalgie după ceea ce ai primit la început, după iluzia iubirii. Și toate aceste sentimente de furie, de nedreptate, de ură față de ceea ce îți face narcisicul, de dorință, de răzbunare, te contaminează. Nu mai ești tu. Nu mai ești cine erai înainte să intri în relație. Nu mai ești în contact cu tine. Nu mai ești într-o veșnică agitație, veșnică nemulțumire, veșnică frustrare. Și ajungi să fii ca el. Îi preiei toate emoțiile astea negative pentru că nu ai de unde să te hrănești cu emoții pozitive.
te contaminezi cu toată paranoia și negativitatea mentală pe care o are, pentru că nu mai ai niciun reper în realitate. Pentru că totul s-a deplasat într-o idee a nemulțumirii. Trăiești frustrare, trăiești privare de nevoia bazală de afectivitate, de atenție, de valorizare, de confort, de siguranță. Ești privat sau privată de toate astea în contact cu patologia și în mod special cu narcisicul. Ești privat de toate astea